Ce avem noi aici? Aici avem cumpărături făcute de un om bine intenționat, care acum câteva zile mi-a cumpărat o tonă de mărar. Acum mi-a cumpărat o tonă de mandarine. Ce facem noi cu ele? Dacă sunteți curioși, rămâneți cu mine până la final. Bună, sunt Roxy și ne apucăm de treabă. Am o tonă de mandarine, cum spuneam mai devreme, respectiv 1 kg, din ce am făcut o parte, că mai am până la o tonă, pe care le-am curățat, le-am spălat înainte cu puțin bicarbonat, am spălat coaja cu puțină apă cu bicarbonat, le-am curățat, coaja o voi tăia fideluță și o voi pune la fiert, mandarinele le tai și le pun cu zahăr. E prima oară când folosesc zahăr gelifiant. Soacra mea s-a gândit că-s mai iute de picior, piciorul pe care l-ați văzut acum cu câteva videoclipuri Robocop, și mi-a făcut cadou un zahăr gelifiant, că eu fac mai multe chestii decât face ea. Nu de alta, dar la 150 de ani facem mai puține. Deci, zahăr, mandarine, coaja mandarinelor, apă. Ne apucăm de treabă, tăiem coaja și mandarinele. Mi-am luat o roșie imensă, respectiv un fund de sticlă, și, cum spuneam, tăiem fideluță toată coaja. Nu o să vă țin, am vrut doar să vă arăt cum o tai. Putem să nu punem toate cojile, depinde cum ne place. Eu am mai făcut și am făcut-o fără coji. Am făcut-o și cu coji și aleg varianta aceasta, cu coji. Deci vom tăia fideluță, cum am spus, cam așa, toată coaja. După care o punem la fiert, acoperim totul cu apă, punem la fiert. Fierbem câte 5 minute de 3 ori până iese amărala. La fel procedăm și cu mandarinele. Scoatem ce putem din albeață, mijlocul, semințele, că și asta, albeața dinăuntru e amară. Le tăiem. Eu le tai așa și le punem și pe ele la fiert. Când le termin, revin și vă spun ce mai fac. Am tăiat toate mandarinele, mai mici, mai mari, mai cum mi-au venit la mână. Facem bâlbâc cu apa și le punem la fiert. Le lăsăm să fiarbă 10 minute, un sfert de oră, după care adăugăm și coaja fiartă, dacă am apucat să o fierbem. Deci, fuguța cu ele la foc. Deci aici am pus mandarinele tăiate cu apă. Dau și focul mai mare să înceapă mai repede să fiarbă. Aici deja este a treia apă. Le mai las, mai au 2 minute de fiert și voi scoate să văd dacă mai sunt amare. Dacă mai sunt amare, voi da și a patra fierbere. Deci acum răbdare să fiarbă și să înceapă și astea să fiarbă, să vedem și alea, cojile, dacă sunt amare, și vă arăt după aceea mai departe ce facem. Așa arată magravaisul meu după 2 minute de fierbere. Între timp am terminat și cu cojile. Le-am răsturnat într-o sită și le-am mai clătit. Așa am simțit nevoia, nu e obligatoriu. Le vom pune și pe ele aici. Dăm o amestecare. Dacă este o bucată mai mare sau era miez. Și acum le lăsăm să fiarbă aproximativ 30 de minute. Dacă nu aveți zahăr
din ăsta gelifian de care am eu. Îl puneți la început, deci puneți apă, zahăr, topiți zahărul, după aceea puneți miezul cu mandarinele tocate și apoi coaja. Deci acum 30 de minute lăsăm să fiarbă, mai dăm din când în când, eu dau focul și mai mic. După 30 de minute verificați dacă este gata. El ar trebui să curgă din lingură ca o masă, deci fie ceva compact. În ultimele 2-3 minute de fierbere putem adăuga și jumătate de zeamă de la zeama unei lămâi. Putem adăuga baton de scorțișoară, cine preferă. Îmi place scorțișoara. Revin când sunt aproape gata. Au trecut 30 de minute. Arată ceva de genul. Acum voi pune și zahărul, pentru că pe punga asta de zahăr minune scrie că se fierbe 3 minute. Să vedem. După care, pentru că m-am gândit mai bine, îl voi face mai pastă, nu îl voi lăsa așa, cred. Mai am 3 minute la dispoziție să mă gândesc. Dacă îl las așa, îl pun în borcane. Dacă îl fac pastă până la urmă, bag blenderul vertical și îl mai pasez. Da, cum spuneam, mai am 3 minute la dispoziție. Lăsăm să mai fiarbă și revin. Au trecut 3 minute. De la zahăr, v-am spus eu, acum l-am primit, n-am mai folosit minune de asta. S-a mai muiat, dar e beleie. Bănuiesc că atunci când se încheagă, când se răcește, se încheagă. Asta de fapt e rolul zahărului gelifiant. Ce voi face acum? Am cumpărat zilele trecute așa ceva. Am făcut greșeala și am gustat. Am pus un pic de praf pe limba. Deci am luat foc. Așa că voi pune un pic de vanilie, pudră de vanilie și aici. Și tot acum voi stoarce și jumătate de lămâie. Îl mai lăsăm un minut, 2. Deci am pus lămâia și o stor direct ca să nu mai pierdem timp. Mai dăm o amestecare, 2 minute arș și punem în borcane. Bineînțeles că din praful de vanilie am dat și paragaz, dar nu contează. Scot și un pic și revin când pun în borcane. Gemul e gata. Este foarte lichid. Nu știu cât se vede. Dar, într-adevăr, când se răcește, se întărește. Pregăti borcani. Punem în borcane, închidem imediat. Și asta a fost tot. Închidem bine. Și băldăbâc cu capul în jos. Facem asta până umplem toate borcanele și ne revedem la final. Ce am terminat cu gemul. Gem sau dulceață sau fiecare cum vrea să-i spunem. Mi-au ieșit 7 borcanele de 400 plus un castronel de sacrificiu. Cum îi zic eu, trebuie să mâncăm și noi acum din el să vedem despre ce e vorba în propoziție. Este o rețetă ușoară, doar că necesită un pic de timp să le curățăm
și să stăm după ele să fiarbă, dar na, nu trebuie să stăm în picioare lângă ele. Vă recomand să încercați, rețeta este absolut delicioasă. E niște clătite, niște cornulețe. Am scos mai devreme, apropo, mă plângeam că e moale. Am scos mai devreme să văd dacă îi mai trebuie ceva, zahăr, esență, nu știu, ceva. Și să știți că se întărește. Deci e bun zahărul, dar nu l-aș folosi mereu. Puteți încerca rețeta, puteți să-mi scrieți în comentarii cum vi s-a părut. Vă aștept cu like, subscribe, share și, bineînțeles, ce e mai important, comentarii, să-mi spuneți cum vi se pare rețeta, dacă ați încercat-o, dacă o încercați, succes. Dacă nu încercați, păcat. Mersi că ați stat cu mine în bucătărie și astăzi. Vă aștept la o nouă rețetă data viitoare și până atunci, Roxy Cinela vă pupă! Pa!